Avem foarte mulți copii, 25 la număr, nu? Aproximativ, 21. Mai 21. De la grădinița cu program prelungit numărul 4 din Timișoara, din Ronaț. Bine ați venit la noi în emisiune! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Ați mai fost vreodată la Radio Timișoara? Da! Da? Eu am fost! Tu ai fost! Eu n-am Vorbim fost! Vorbim imediat! Da? Dar la televiziune? Nici încolo, nu? Este prima dată! Mulțumim doamnelor educatoare că au avut această inițiativă! Și noi mulțumim că ne-ați invitat și că ne-ați primit! Ați mai fost și cu alte grupe până acum? Nu, n-am mai fost niciodată. Este prima dată. Ceea ce ați văzut aici v-a plăcut? Dacă n-ai știți, mă. Da? Haideți că nu v-am auzit. Hai să vă aud glânsa. Bravo, așa vă vreau. Vă place muzica populară? Da. Pentru că suntem la o emisiune de muzică populară. Și populară și ușoară? Da. Da? Da. Cui place populară, cui place ușoară? Ia să aud. Mână populară. Populară. Mână populară. Sus. Populară. Populară. Mulți, mulți, mulți. Populară. Ce mulți? Și ușoară? Și ușoară? Nu. Foarte bine. Nu te sunt mare gusturile muzicale, așa că ai o șansă să se... Deci, ordine. Voi ascultați radio? Da. Da? Da. Da. Și părinții și bunicii? Da. Eu nu am tot meteo. Tot meteo ascultă. E mult la filme cu de voază. Oh, filme de groază. Și eu afară. Și mie îmi plac filmele de groază. Mi-a spus mie o păsărică, așa, din asta de primăvară, că știți să cântați. Da. Așa? Da. N-aud, n-aud. Da. Stai. Ce știți voi să cântați? Din folclorul Cucule copiilor pasă. Putem să cântăm? Cucule pasăre. Cucule pasăre sură. Gata, hai să vă aud. Suntem gata, copii? Da! 2, 3 și... Cucule, pasăre, sură, cuc, cuc. Cucule, pasăre, sură, cuc, cuc. De ce cânti la noi pe șură, cuculeană, lugojană, cuc, cuc. De ce cânti la noi pe șură, cuculeană, lugojană, cuc, cuc. Ori ți-e foame, ori ți-e sete, cuc, cuc. Ori ți-e foame, ori ți-e sete, cuc, cuc. Ori ți-e dor de codru verde, cuculeană, lugojană, cuc, cuc. Ori ți-e dor de codru verde, cuculeană, lugojană, cuc, cuc. Nu-mi-e foame, nu-mi-e sete, cuc, cuc. Nu-mi-e foame, nu-mi-e sete, cuc, cuc. Și mi-e dor de codru verde, cuculeană, lugojană, și mi-e dor de codru verde, cuculeană, lugojană, cuc, cuc. Bravo, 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 bravo. Câți ani aveți voi? 5-6, da? Așa. Asta este vârsta copiilor, 5, 6, da? 5-6. Oricum, până la sfârșitul anului, cam toată lumea face. Eu am 5 ani. Așa, bravo. Am fost 7. Și eu am... Da? Și eu am... Bun. Am auzit că știți, sunt copii care știu să cânte și muzică populară. Eu știu. Nu. Eu știu. Tu știi. Cum te cheamă pe tine? Popescu Maria Iasmina. Iau, drăguța mea! Și popiască! Popiască! Și vrei să ne cânti ceva? Olo! Vrei să ne cânti ceva? Da, vreau! Da? Hai să auzim! Ce vrei să tu să ne cânti? Da! Câte care nu? Nu știu! Păi, hai, învață-mă! Marie Pătresura ce... Marie Pătresura șura ce răgeam visat, astă noapte, răgeam visat, astă noapte.
Bravo! Bravo! Foarte frumos! Hai să auzim și a doua strofă! Hai să auzim și a doua strofă! Cămarama ta cea nouă, cămarama ta cea nouă, era ruptă bașă două, era ruptă bașă două. Bravo! Bravo! Ce voce frumoasă! Acum hai să dezvăluim și noi un secret ascultătorilor. Cine e mămica ta? Maria Borțun Popescu. Iată! Este fetița colegei noastre, Maria Borțun Popescu. Se vede că o moștenește, o voce foarte frumoasă. Tu vrei să cânti mai departe când vei crește? Așa să fii ca mămica? Bravo! Foarte frumos! Mai este cineva care știe să cânte cântec popular? Nu neapărat din Banat. De oriunde. Nu? Nu? Ok. Patrick, dar... Marila. Patrick? Nu, nu știu. Nu? Dar ce cântece ascultați voi la radio? Ce cântece de muzică populară știți voi? Vă amintiți că ați ascultat la radio? Eu nu ascult la radio. Nu? Nicio, nu? Eu nu ascult. Bine, ok. Ok. Dumneavoastră sunteți doamna educatoare? Eu și colega mea, Cornelia Copilaș. Așa. Dumneavoastră vă numiți? Alexeiana. Așa, mă bucur că ați venit cu copiii la noi. Mulțumim și noi că ne-ați primit foarte mult. Am văzut, lucrați cu copiii și muzică ușoară și populară, pentru că amică deja din folclor, știe. Așa. Încercați să le descoperiți această lume a folclorului, a tradițiilor, într-un anume fel, mă rog, la nivelul la care se poate. Da, avem în Teatrul Grădiniței, desfășurăm mai multe proiecte educaționale, printre care și unul de tradiții locale, în care ascultăm și cântecele din folclorul popular, avem și alte activități în care descoperim costumele populare și tot felul de lucruri care cumva ne duce în zona aceasta să ne reamintim sau să perpetuăm tradiția românească prin Vă mulțumim că faceți acest lucru. Este minunat, chiar este minunat. Săptămâna asta e lungă. Unde aveți... Ce programări mai aveți săptămâna asta? Unde vreți să mai mergeți cu copiii? Mai mergem la cinema. Acest lucru nu e chiar... Da? E popular în rândul lor, dar nu neapărat din folclorul popular. Și mai avem de mers cu vaporașul. Majoritatea nu au fost încă cu vaporașul și o să ne plimbăm. Minunat. S-a mai întâmplat să faceți săptămâna altfel și alte, cu alte generații? Da. Da? Da. Deci este ceva normal. Ceva normal. Ce da? Se face în fiecare. Așa, uite. Și căutăm cât de cât să aducem ceea ce își doresc copiii, unde se poate. Vrem aici. Copiii, voi unde v-ar plăcea să mai mergeți acum, săptămâna asta? Cu vaporul. La cinema. La cinema, așa? Știți ce avem programat și la mare! Și la grădina zoologică ați fost? Nu! Urmează, nu? Într-o altă generație. Mă bucur că ați venit la noi la radio. Sper să vă placă ceea ce veți vedea. O să mergeți și prin alte studiouri. Și sper să vă placă mult de tot. Da? Cum vi s-a părut după mare? Ce-am văzut până acum? V-a plăcut la radio? Da! Mai veniți aici? Da! Așa, să veniți și să pregătiți multe cântece și să-mi cântați. A, vine Paștele. Vine Iepurașul. Ați fost cu minți? Da! Da? Și credeți voi că veți primi ceea ce vă doriți de la Iepurașul? Da! N-aud, n-aud, n-aud! N-aud! Da! N-aud. Da! N-aud. Mi-e tare!
fost cu minți, ați fost cu minți. Eu știu ce vreau. Vreau o mașină de poliție. Mă, tu. Și eu vreau o mașină de poliție. Poate ne audă iepurașul la radio. Eu vreau plăcușă. Eu vreau plăcușă. Am discutat despre meserii la grădiniță într-o din săptămâna trecută și Iasmina spune că dorește să devină make-up artist. Așa că între fete a apărut această minunată de make-up. Minunat. Mulțumim frumos că ați venit. Haideți să